Luna iulie, în 27 de zile, pomenirea Sfântului Slăvitului Marelui Mucenic și Tămăduitor Pantelimon, 303. Acesta a trăit pe vremea împărăției lui Maximian Galeriu, de neam din cetatea Nicomidiei, din tată închinător la idoli, care mai pe urmă s-a făcut creștin, prin învățăturile fiului său, și din mamă Evula, care credea în Hristos, iar de la naștere se numea Pandoleon, nume care tălmăcit însemnează cel în toate puternic, ca un leu. N-a avut parte multă vreme de povățuirea creștină a mamei sale, deoarece, curând, ea s-a mutat la cele veșnice. Sub îndrumarea tatălui său, copilul a uitat repede învățătura creștină a mamei sale și a ajuns ca și tatăl său închinător la idoli. La vârsta cuvenită, Pandoleon a fost trimis de tatăl său la școlile vremii, unde a învățat multă filozofie, iar mai apoi s-a făcut ucenic la un doctor cu mare slavă din cetatea aceea pe nume Eufrosin, de la care a deprins cu temeinicie meșteșugul tămăduirii bolilor. În vremea aceasta, Pandoleon a cunoscut și pe bătrânul preot Ermolae, care a început a ilumina mintea, învățându-l credința în Hristos, iar meșteșugul duhovnicesc al tămăduirii în Domnul l-a învățat, rugându-se împreună cu dânsul. Deci, a înviat astfel un copil mușcat de viperă care zăcea mort în drum. Drept aceea, Pandoleon a fost botezat de către bătrânul Ermolae luând numele de Pantelimon, adică cel cu totul milostiv, primind totodată și darul facerii de minuni ca doctor fără de plată. Venind deci la el un orb, pe când și tatăl său era de față, fericitul Pantelimon cu puterea lui Hristos l-a făcut pe orb să vadă, aducând astfel și pe tatăl său la dreapta credință. Iar mucenicia Sfântului Pantelimon de aici a venit, căci întrebat fiind cel ce fusese orb la judecată cine a fost pricina tămăduirii lui, acesta a răspuns: Pantelimon, doctorul, m-a tămăduit, iar numele lui Hristos în care a spus că și el crede. Deci, îndată împăratul a poruncit de i-a tăiat orbului capul. Între timp, a fost adus și Pantelimon la împărat și fiind întrebat, a răspuns fără să se clatine din credința lui Hristos, nici la făgăduințe, nici la înfricoșări. Drept aceea a fost bătut cumplit și ars cu făclii și îl îmbărbăta pe el Domnul Hristos, arătându-se lui sub chipul bătrânului Ermolae, încât îi se părea că împreună cu el a intrat în clocotul plumbului topit în care fusese aruncat Sfântul. De asemenea, și din mare, după ce l-au aruncat, a ieșit tot sănătos. A fost dat și la fiară și a rămas nevătămat de ele. A fost în sfârșit legat de o roată cu colț de fier, aruncată de la un loc înalt în jos la vale ca să-l sfâșie, dar roata s-a sfărâmat în bucăți, iar Sfântul a rămas nevătămat. Deci, împăratul, rămânând uimit de toate aceste minuni pe care le făcea Dumnezeu pentru Sfântul său, a zis către el: Cine te-a învățat să faci asemenea farmece? Sfântul a răspuns: Nu sunt farmece, ci dreapta credință creștinească pe care a învățat-o de la Sfântul Ermolae, preotul. Și prinzând pe bătrânul Ermolae și pe cei doi ucenici ai lui, Ermip și Ermocrat, i-a chinuit cu multe răni și, nevrând ei să se lepede de Hristos, i-a osândit la tăiere cu sabia. De asemenea, văzând împăratul că și fericitul Pantelimon nu se pleacă cu niciun chip la păgânătatea lor, l-a osândit și pe el la moarte, tăindu-se capul cu sabia. Deci, după ce Sfântul s-a rugat și și-a întins grumazul de bunăvoie, i-au și tăiat capul. Și a venit un glas de sus, întărind schimbarea numelui său în Pantelimon, ca o chemare vădită a Sfântului Milostiv, ca să miluiască pe toți cei ce alergă la el cu credință în nevoile lor. Într-o această zi, cuvânt al Sfântului Vasile despre beție.
Să fugim, fraților, de beție, care este mama nerușinării și a desfrânării și care spre tot felul de neorânduială ne duce. Pentru că nu se face nimic bun în sufletul spurcat la beție. Beția este îndrăcirea de bunăvoie, născută în suflet din patimă. Beția este maica răutății și vrăjmașa faptei bunei. Pe cel tare îl arată fricos și pe cel înțelept desfrânat. De dreptate nu știe și îți ia mintea. Precum apa este dușmanul focului, tot așa și beția stinge mintea. De cel îndrăcit toți îl miluiesc, iar de cel ce se îmbată toți râd. Deci, deși același lucru pătimesc, căci bețivul nu-i vredic de nici o milă. De multe ori cei ce se îmbată trec zidul, părându-li se că sar o râpă sau un pârâu, iar sunetul și zgomotul care umple urechile lor le aud ca pe o mare ce se tulbură, iar pământul cu munții se învârtește sub picioarele lor. Chiar în boală grea îi aruncă beția. Capul lor, neputând să stea drept pe umeri, cade, când încoace, când încolo. Beția le face somnul greu, întunecându-se la minte. De aceea, învățătorii de pretutindenea ne poruncesc și grăiesc: să nu vă îmbătați cu vin, căci din această patimă nu este mântuire. Până când caz în primejdii cu băutura, nu mai ai cuvânt înaintea oamenilor. Rea priveliște este beția pentru ochii creștinilor. De este omul tânăr cu vârsta, frumos la trup și de este ostaș, beția este o mare ispită, neputând să se îndrepteze nici să umble pe picioarele sale. Omul cel înfricoșător pentru vrăjmaș se face de râs înaintea copiilor pe drumul, fiindcă de amețeală se vatămă fără sabie și se ucide fără de potrivnici. Oamenilor, chiar de s-ar afla în floarea vârstei, beția le este prăbușire și multă patimă de la vrăjmașilor. Beția este pierzare a omului și a minții lui, o stricăciune a puterii lui, o vătămare a vieții și o veșnică moarte, din care să ne izbăvească pe noi Domnul Dumnezeu. Amin. Într-o această zi cuvânt al Sfântului Nil. Sârguiește-te, fiule, ca să fii totdeauna simplu și fără de răutate și să nu ai unele gânduri în inima ta și altele în gura ta, pentru că aceasta este vicleșug și înșelare. Să fii adevărat, iar nu mincinos, fiindcă minciunea este de la cel viclean. Niciodată să nu răsplătești răul cu rău și măcar de ți-ar face cineva rău vreodată, iartă-l pe el ca și pe tine să te ierte Dumnezeu. Dacă te-ar lupta pe tine gândul rău, roagă-te din tot sufletul pentru fratele acela și va fugi gândul cel rău de la tine. Vezi, să nu primești patima pismei, ca să nu te înghită pe tine diavolul de viu, ci mai mult mărturisește-ți gândurile și roagă-te lui Dumnezeu să te izbăvească de o primejdie ca aceea. De a-i vedea pe cineva greșind, să nu-i zici, nici să-l osândești, nici să-l urăști pe el, ca să nu cazi și tu în același păcat, ci mai bine să zici: eu mai rău sunt și azi e rândul aceluia, iar mâine al meu. Să știi că dracii se tem de post, de priveghere, de înfrânare, de smerenie, de rugăciune, de lacrimi și de celelalte fapte bune. Dacă voiești să-ți dăruiască Dumnezeu lacrimi și umilință și nepătimire, adu-ți aminte de moarte, totdeauna, și de mormântul tău și vei ajunge la aceasta. De vei fi înșelat de diavolul și vei cădea într-un păcat mic sau mare, să nu cazi în deznădăjduire, ca să nu pieri, ci să alergi la mărturisire și pocăință și să pui iarăși început bun și Dumnezeu te va ierta și nu se va întoarce de la tine. Înfrânarea limbii stă în a nu răspunde, a nu grăi lucruri spurcate, a nu ocărî, a nu osândi, a nu blestema, a nu minți, a nu grăi de rău pe cineva, nici a judeca pe altul. Înfrânarea ochilor stă în a nu privi fără de rușine la față străină, nici a căuta la față frumoasă
și cu bun chip. Înfrânarea gândului se arată atunci când vine gândul cel rău, fără de rușine, în a nu te supune lui, nici să nu te împaci cu el, nici să-l primești, ci mai mult să te scârbești și să te lepezi de el. Lovește-ți fața ta și pieptul tău și cu suspin și cu lacrimi să strigi către Stăpânul Hristos și să zici: miluiește-mă, Doamne, și nu mă lăsa să pierd. Miluiește-mă, Doamne, că neputicios sunt. Rușinează, Doamne, al meu pe dracul cel ce-mi fură nădejdea mea. Umbrește capul meu cu darul Tău în ziua războiului diavolesc. Pe vrăjmașul care mă biruiește pe mine, biruiește-l, Doamne. Gândul ce mă înfricoșează, aliniază-l cu mângâierea Ta, cuvinte a lui Dumnezeu. Înfrânarea pânteciului stă în a nu te sătura niciodată de bucate, nici de băutură, nici să dorești, nici să cauți bucate și de mult preț. Dacă vrei să te mântuiești, fă-te înfrânat, smerit la minte, îndelung răbdător și niciodată să nu deznădăjduiești de pocăință. Dacă vrei să înaintezi mai degrabă, primește-ți rugăciunea, înfrânarea și dragostea. Și așa îți vei mântui sufletul tău de toate ispitele vrăjmașului, Dumnezeului nostru slavă. Într-o această zi, istorisire despre o minune a Sfântului Mare Mucenic Dimitrie. Spune istoria că bulgarii aveau un împărat pe numele Iovan și care ținea mare vrăjmășie împotriva grecilor creștini. Mergea și prăda țări și orașe și pe toate sub sabie le punea, încât îl poreclea lumea ucigătorul grecilor. Acest împărat a mers până la Salonic și, pe când se afla în cortul său unde descălecase, a văzut pe Sfântul Dimitrie călare venind de departe cu sulița întinsă asupra lui și a început a-l arăta dregătorilor săi și a zice: vedeți voi cum vine călarea cel grec bine gătit de război și care caută drept la mine cu sulița? Țineți-i calea și prindeți-l și apoi aduceți-l la mine. Iar ei au zis: noi nu vedem nimic din ce spui, măria ta. Iar el a început a striga speriat: iată, s-a apropiat, nu-l lăsați. Iar ei nimic nu vedeau. Deci a ajuns Sfântul lângă el și l-a lovit cu sulița în piept și i-a podidit păgânului împărat sângele pe gură și țipa și răcnea. Și s-a smerit astfel vrăjmașii creștinilor, că în acel timp bulgarii încă nu erau creștinați. Dumnezeului nostru slavă, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.